Seria Regăsirea puterii interioare, trauma inocentă, rănile fără vinovat. Episodul 4. Cum se manifestă trauma inocentă în relațiile adulte. Un copil care a fost emoțional nevăzut va deveni un adult care iubește prea mult, cere prea puțin, rabdă prea mult, pleacă prea greu, rămâne în relații dezechilibrate, se simte atras de oameni indisponibili, se simte acasă în conexiuni complicate. Nu pentru că iubește dramă, ci pentru că acolo, în lipsă de siguranță, simte ceva ce recunoaște. Atragerea oamenilor indisponibili emoțional. Dacă ai crescut cu un părinte rece, preocupat, absent emoțional, copleșit, distant, imprevizibil, atunci la maturitate inima ta va fi atrasă de oameni exact așa. Nu pentru că sunt potriviți, ci pentru că îți activează scriptul emoțional învățat în copilărie. Dacă voi reuși să-l fac pe acest om să mă vadă, înseamnă că în sfârșit merit iubire. Dar dorința de a vindeca trecutul te aruncă în același tip de prezent. Te pierzi în relații pentru că ai învățat să te pierzi ca să fii acceptat. Copilul care s-a adaptat excesiv părinților devine adultul care se adaptează excesiv partenerului. Îl lasă de la el până dispare, tace când îl doare, acceptă ambiguități, nu pune limite, intră în rolul de vindecător, se agață de potențialul celuilalt, confundă suferința cu iubirea profund. Iubești nu doar persoana, ci șansa de a fi văzut în sfârșit. Confunzi chimia intensă cu conexiunea reală. Trauma inocentă creează atracție pentru intensitate, instabilitate, oameni greu de obținut, dinamici push-pull, relații în care nu ești sigur unde stai. De ce? Pentru că tensiunea emoțională seamănă cu tensiunea copilăriei și corpul tău o confundă cu iubire. Dar nu este iubire, este familiaritate traumatică. Îți e teamă să ceri pentru că ai fost învățat să nu deranjezi. A cere este pentru tine un pericol. A avea nevoie este un risc, a avea limite pare egoist. Atunci, în relații, rabzi în tăcere, te mulțumești cu jumătăți, accepti ce ți se oferă, îți spui nu merit mai mult, te mulțumești cu prezențe intermitente. Așa se perpetuează rana invizibilității, așa se repetă trauma inocentă. Te atașezi de oameni care nu sunt buni pentru tine, nu pentru că nu vezi adevărul, ci pentru că ai fost condiționat să rămâi. Cu cine nu te vede, cu cine nu-ți răspunde emoțional, cu cine îți dă puțin, cu cine te pune pe locul 2, cu cine nu te înțelege real. Plecarea este grea pentru tine, nu pentru că îl iubești pe celălalt mai mult decât pe tine, ci pentru că în copilărie plecarea nu era o opțiune și acum repeți asta. Adevărul care rupe ciclul. Ceea ce numeai iubire profundă este adesea o nevoie profundă, de a fi văzut, de a fi ales, de a fi suficient, de a repara ceva vechi, de a confirma că meriți, de a fi înțeles. Nu e greșeala ta, este rana ta, dar odată ce o vezi, nu te mai poate conduce. În relațiile adulte, trauma inocentă nu cere vinovăție, cere conștiință. Nu ești atras de oamenii greșiți, ești atras de oamenii familiari. Nu rămâi pentru că iubești prea mult, rămâi pentru că ai învățat prea devreme să nu pleci. Nu accepți puțin pentru că nu meriți mai mult. Accepți puțin pentru că nu ai primit mai mult. Adevărul te eliberează și adevărul este acesta. Relațiile tale nu te definesc. Rănile tale le-au ales. Tu poți alege diferit acum.